De asemenea, universitățile și facultățile trebuie să ajungă la forța și autoritatea la care să poată influența în bine dezbaterile publice europene, inițiativele legislative, mersul societății și al spațiului european al libertății, siguranței și justiției. Din cea de-a patra perspectivă, viitorul învățământului juridic în Europa depinde, știm cu toții, la nivel macro, de politicile educaționale naționale și comunitare, de orientările și programele strategice avute în vedere, de resursele investite. Din punctul de vedere al studenților, viitorul acestui învățământ depinde de modul în care finalitatea academică poate fi convertită într-o perspectivă profesională de succes. Una dintre profesiile pentru care facultățile de drept pregătesc studenți este cea de notar. Doresc să vă mărturisesc că ne onorează ocazia pe care ne-ați acordat-o de a vă vorbi astăzi în numele nobilei noastre profesii. Notarul este considerat în Europa și România consilierul juridic de proximitate al familiei. Este o trăsătură incontestabilă a profesiei noastre. Siguranța juridică pe care o asigurăm prin actul autentic, pe care de cele mai multe ori îl și redactăm, și prin serviciul prestat cu profesionalism, cu imparțialitate și pe măsura nevoilor solicitantului, acompaniază cetățenii și familiile în unele dintre cele mai importante momente ale existenței lor. De pildă, atunci când efectuează cea mai importantă investiție din viață prin achiziționarea unui imobil sau atunci când duc mai departe, în calitate de moștenitori, patrimoniul predecesorilor lor. Suntem mândri că notarii români, garanți ai siguranței juridice, a interesului public în raporturile de drept privat, vor putea fi alături de nucleul oricărei societăți, familia, pentru a o consilia de la începutul existenței. Ne vom asuma acest rol cu importanța și cinstea cuvenită vocației europene a profesiei noastre. Această vocație europeană a notarului provine a priori din însăși calitatea lui de consilier neconflictual. Proiectul politic european a pornit de la o idee de pace, iar întreaga istorie a construcției europene este o istorie a identificării unor soluții amiabile între state, guverne, instituții, pe bazele legalității. În viața privată a fiecărui cetățean, notarul este cel care oferă soluții nelitigioase problemelor juridice, este cel care, în condiții de incontestabilitate a legalității, însoțește și asigură omul în cele mai importante momente ale vieții sale. Iată motivele pentru care suntem convinși că notariatul face parte din viitorul învățământului juridic în Europa și în România. Permiteți-mi ca în finalul intervenției să fac un apel de suflet și să invit studenții Facultății de Drept din București să opteze pentru profesia notarială, să invit profesorii acestei facultăți să vină în mijlocul nostru al notarilor, să cunoască și să conlucreze cu o profesie care vorbește aceeași limbă a certitudinii juridice în întreaga Europa continentală, cu o profesie profund conectată la contemporaneitate și europenitate și aflată cel mai aproape de cetățean și de familie și dornică a contribui alături de Universitatea la crearea unui veritabil spațiu european al învățământului academic și al cercetării. Sperăm că această ocazie se va materializa în curând prin funcționarea institutului de care v-am vorbit. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și domnule vicepreședinte pentru această prezentare extrem de bine structurată și vă asigur că vom lua în serios invitația dumneavoastră, vom sfătui cât mai mulți studenți să participe la concursurile care, desigur, se vor deschide pentru ocuparea posturilor de notari.